Salutare, prieteni! Astăzi vă voi prezenta o lansetă care mie și lui Robert, Hard Robert 22, ne place foarte mult. Este denumită Zephyr, care noi o folosim la mai multe specii, dar în special la știucă. La știucă și șalău. O vom desface acum și vă voi arăta. Lanseta aceasta este nouă, n-am dat cu ea niciodată. Am mai dat cu Zephyrul, doar că cu acesta este nou. Zephyrul acesta nu. Să vă arăt și cum arată o plută nou-nouță. Stați un pic. Așa arată o plută nouă. Ea este de 5,21 de grame. Da? Eu o recomand o mulinetă pentru aceasta. Eu recomand Twin Power 2500 S 2020 și este foarte bună pentru șalău. Mie îmi place. O recomand pentru cei, nu neapărat la început, pentru oricine este foarte bună. Deci eu, dacă aș alege o undiță pentru șalău și știucă, aș alege Zephyrul acesta de 5,21 de grame. Este cel medium. Și cam atâta și cu vlogul acesta. Dacă mai vreți cu mulinete, cu alte chestii, îmi scrieți în comentarii și vă voi arăta. Acesta este și inelul. Da? Inele foarte frumoase. Și cam atâta este și cu vlogul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe și cel mai bun magazin unde îmi iau eu toate lucrurile, hardshop.ro. Pa, pa!